Ce faceți, prieteni? În continuare răcit, cred că ar putea să fac o miniserie, cum să trăiești răcit. În continuare răcit, fără poftă de mâncare, tocmai de asta prima mea masă va fi un shake. Pentru că, nu știu, chiar nu am chef de omletă sau chestii de genul acesta. Este vineri, de luni voi începe programul de definire, l-am terminat de scris. Și uneori mă enervează creierul meu, deci era ora 2 și vorbeam cu un prieten despre costurile de înființare ale unei săli. Văzusem că câțiva youtuberi de prin afară și-au deschis săli și mă interesasem de cât ar costa practic să deschizi o sală. Și dintr-un antralta discutam cu prietenul ăsta meu, după aia parcă m-am activat, așa, am început să caut despre săli și așa mai departe și s-a făcut 4 dimineața. Acel moment că rămâi fără proteine. Și după cum ziceam, s-a făcut 4 dimineața, m-am trezit undeva la ora 9, deci am dormit cam 5 ore, nu sunt în cea mai bună stare. Astăzi vom vorbi și vom face un antrenament pentru forță la brațe. Voi merge la sală diseară. Am văzut că v-a plăcut acel program pentru piept, mini program de forță. Dacă nu l-ați văzut, intrați pe blogul Fitness Nation. Așa că astăzi vom face același lucru pentru brațe. Tot așa, va fi un mini program. Trebuie să mă gândesc undeva la 4 săptămâni cum să creștem forță la exercițiile pentru brațe, deși forța în brațe este oarecum limitată, spre deosebire de un împins la piept sau o genuflexiune, unde intră mult mai mulți mușchi pentru a finaliza acel exercițiu. Dacă faci, de exemplu, flexii cu bara la biceps, în principiu, dacă vrei să le faci corect, intră doar bicepsul și bicepsul, fiind un mușchi mic, va crește până la un moment dat în forță și va crește foarte greu, adică nu vei reuși să crești constant încât să zici să ajungi să faci 100 și ceva flexii la biceps. Dar dacă vreți să vă diversificați antrenamentul, să vă faceți și un pic pe forță și un pic pe masă musculară, veți avea un link în descriere. Astăzi voi filma și un video despre dacă proteinele ne afectează ficatul sau ne fac vreun rău efectiv. Am mai vorbit despre chestia asta pe scurt, dar de data asta voi aduce și câteva studii în discuție și va fi interesant pentru că, Doamne, Doamne ferește, deci foarte mulți doctori, foarte mulți antrenori de pe la sală nu recomandă proteinele și așa mai departe din niște motive total stupide. Adică poți să zicem că nu recomanzi proteine la cineva pentru că nu ar avea nevoie. Adică tu, să zicem, îți iei necesarul de proteine din alimentație, chiar nu ai nevoie să-ți iei un supliment. Sau ai 12 ani, nu ai nevoie de un supliment cu proteine. Poți să iei niște multivitamine cel mult și în rest să te ocupi de alimentație. Dar am primit un mail de la cineva care mi-a spus că antrenorul de la sală a fost culturist timp de nu știu câți ani, vreo 5 ani sau 10 ani, în fine, și că suplimentele sunt la fel ca și steroizi, ceea ce mi s-a părut incredibil. Și recent am cunoscut și eu un culturist. Doamne, deci unii sunt dovada că faptul că ești mare pentru că ai luat steroizi, asta nu înseamnă că ai și măcar minimul de cunoștințe în domeniu. Știu că este frustrant pentru sportivi și antrenorii naturali, pentru că sunt antrenori în țara asta care sunt naturali și au foarte multe informații și nu sunt luați în serios, pentru că nu sunt la fel de mari ca cineva care pur și simplu a avut, să zicem, un pic de noroc genetic cu ceva steroizi și pur și simplu a ajuns mai mare. Bine, asta este o problemă pentru că oamenii încă nu fac diferența între un sportiv natural și un sportiv dopat. Dar asta este altă discuție. Pe lângă asta, ce vom mai filma? Deci asta am zis că filmăm. Și vom filma importanța caloriilor și despre calorii, un video din ăsta general de prezentare. Știu că pentru mulți dintre voi aceste videouri par o chestie simplă sau banală, pentru că de ce să vorbim despre calorii, Angel, eu deja știu ce sunt macronutrienți, îmi calculez caloriile și așa mai departe, dar țineți minte, în fiecare zi cineva se apucă de sală sau cineva vrea să se informeze în domeniul ăsta și nu sunt sigur că am un video de genul acesta, am un articol asemănător, dar un video
concret despre calorii și macronutrienți făcut la o calitate mai bună, un video mai nou, nu am mai făcut, așa că voi face zilele astea o miniserie în care vom lua caloriile și apoi fiecare macronutrient în parte și vom vorbi despre el, la ce este bun, ce face și așa mai departe, din ce surse îl vom lua. Astăzi trebuie să mă duc să plătesc niște mostre de malete. Vrem să începem să aducem mai multe produse pe site-ul Fitness Nation pentru că am realizat, intri pe site, găsești mănuși și vreo 2 mai euro și cam asta este. Așa că vom încerca să aducem cât mai multe produse, asta incluzând niște malete mai speciale. Mai speciale mă refer cu mâinile 3 sferturi și veți vedea exact pentru că am ales materialul. Mai multe chestii. Vom încerca să aducem vreo 2 tipuri de sticluțe, curele, vom intra și pe gama de fete. Vom vedea. Unii ați râs de ochelarii mei pentru calculator, dar fiți atenți. Ba, și ochelari de soare, deci 2 în 1. Până mă pregătesc de plecare, zic să ascultăm o melodie. Am plătit mostrele, sper să ajung cât mai repede să vi le arăt și vouă să spuneți ce părere aveți. Am schimbat un pic culoarea logo-ului pe haine, deoarece acest gold auriu mi se pare un pic cam încărcat pentru haine. Și veți vedea, sunt destul de entuziasmat. Și de asemenea, e foarte foame. Știți că v-am spus că când ești răcit nu ai poftă de mâncare. Probabil îmi trece răceala, pentru că mor de foame. Înainte de antrenament am făcut o gură de pre-workout, este o treime dintr-o porție, deci practic este foarte puțin cât să ne dea un pic de energie înainte de antrenament. Furion cu Coca-Cola sau ceva de genul acesta. Prieteni, antrenamentul se află în descriere. Veți avea un link către blogul Fitness Nation și acolo am explicat un pic antrenamentul și l-aveți scris cu tot, cu seturi și cu repetări. Am început cu primul exercițiu, care ar fi flexii cu bara Z. Am făcut 5 seturi ori 5 repetări. Acesta ar fi deja setul de lucru. Deci înainte de aceste 5 seturi am făcut și câteva seturi de încălzire, 2-3 seturi cu bara goală, 2-3 seturi cu 5 kg pe parte, 5 kg pe parte și așa mai departe până am ajuns la 60 de kg totale. Apoi am trecut la ciocane. Deci antrenamentul este structurat așa. Primele două exerciții sunt orientate către forță. La primul exercițiu avem 5 repetări, la următorul exercițiu avem 6 seturi, undeva între 6 și 8 repetări. Deci tot în zona joasă, ca și număr de repetări, este orientat către forță și trebuie să fie tot un exercițiu cu greutăți libere. După aceea mai avem un exercițiu special pentru masă musculară, unde forma trebuie să fie cât mai strictă, trebuie să faceți cât mai corect al treilea exercițiu. Și apoi la al patrulea exercițiu va fi un superset, adică o combinație din două exerciții pe care le vom face cap la cap fără pauză, unde vom face pompare. Vom face 15 repetări la fiecare exercițiu, deci practic vom avea un total de 30 de repetări. Cum ziceam, acesta este exercițiul pentru masă musculară. Vedeți că fac cu un braț toate repetările, apoi mă mut la celălalt braț pentru a menține tensiunea pe brațul de lucru, iar palma este scoasă în exterior. Deci dacă aș fi filmat din față, brațul este undeva la 45 de grade față de corp. Este foarte important să faceți mișcarea completă până brațul se întinde, deoarece am observat chestia aceasta la mulți
care lucrează bicepsul, nu extind complet brațul. Deci tot timpul rămân, să zicem, la 3 sferturi din mișcare. Este foarte important să întindem complet brațul pentru a întinde complet mușchiul, pentru a lucra practic toate fibrele musculare. Acesta este supersetul de care vă ziceam aici. Nu trebuie să folosiți greutăți foarte mari, pentru că veți face un total de 30 de repetări. Deci practic nu veți putea folosi greutăți foarte mari. Ideea este tot așa să faceți mișcarea completă. Am început cu flexii inverse cu bara și apoi am făcut superset cu flexii normale cu bara dreaptă, câte 15 seturi de fiecare, câte 15 repetări de fiecare exercițiu. Apoi m-am mutat la triceps, acesta este primul set, nu primul, al doilea set de încălzire, primul set a fost cu bara goală, acesta este al doilea set de încălzire, după aceea am tot urcat greutatea până am ajuns la greutatea de lucru care a fost 80-90 de kilograme, unde am făcut 5 seturi de 5 repetări. Primul set a fost acesta din seturile de lucru unde am făcut cu 80 de kilograme și după aceea am făcut celelalte 4 seturi cu 90 de kilograme. Și acesta ar fi ultimul set de care vă spuneam, cu 90 de kilograme, priza apropiată, trebuie să vă găsiți poziția umerilor și a pieptului încât să nu lucreze foarte mult, să vă concentrați toată mișcarea pe triceps. Apoi următorul exercițiu care face parte din categoria orientat către forță, deci tot între 6 și 8 repetări, ar fi acesta și ar fi extensii cu gantelele din culcat. Puteți face și extensii cu bara, asta în cazul în care nu aveți probleme cu coatele. Eu probabil și din istoricul handbalului și din cauza sălii am ceva probleme cu coatele și încerc să evit unele exerciții. Unul din acele exerciții ar fi extensiile din culcat cu bara Z. Deci, în momentul în care pur și simplu am pus 2,5 kg pe bară, deja toată tensiunea se duce în coate și prefer să fac cu gantelele deoarece îmi oferă o mobilitate a coatelor. Plus că este mult mai bine pentru că fiecare braț lucrează individual și așa vei ști că nu vei avea disproporții. Apoi am trecut la extensii deasupra capului cu bara la scripete. Aici puteți face extensii deasupra capului cu bara Z, cu bara dreaptă sau cu gantera. Dar după cum am spus, dacă faceți sală de ceva timp, ar trebui să vă protejați mai mult articulațiile, coatele, gleznele, încheieturile și așa mai departe, genunchii. Deci, acest exercițiu este mult mai lejer pentru coate și tricepsul intră foarte, foarte bine. Știu că vă întrebați de unde am aceste extraordinare mânuși, bineînțeles, sunt de pe site-ul Fitness Nation, aveți un link în descriere și sper că v-a plăcut, nu uitați să dați un like, nu uitați să vă abonați și Fitness Nation pe data viitoare. Pa!